Fii? Ce-are mami aici? Ia uite, ce-are mami? Ce-are mami? Ia. Uite cum a aprins, iată asta fleția a aprins. Ia uite cum trage de ei. Asta mami, da. Da. Ce spălăm, che sărcoșe. Che sărcoșe de Fufi. Ficiu. Gata? Nu, cred. Așa, da. Trece. Dar ce înseamnă? Ce înseamnă asta? Ce înseamnă? Când ne spălă? Da, când ne spălă. Când ne uită să spălă, să facă așa. Da, când ne mai spălăm noi. Hai, stop, pauză. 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 Pursuțelul. Cum a pius aici? Cum a pius? Ia ce mă, Au. Hai, ține mami piciorul sub tu. Frumos, așa, hai. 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 Episodul ProTV, când a mers Cristina Șișcanu să se angajeze la ProTV, ce s-a întâmplat? Ne puteți povesti?